Apoi, regina cea rea se îmbrăca astfel încât să semene cu o bătrână săracă. Astfel, preschimbată, se duse la casa celor 7 pitici. Bătu la ușă și strigă: "Am de vânzare mere arătoase!" Albă ca zăpada se uită pe fereastră și răspunse: "Nu pot să deschid nimănui. Cei 7 pitici nu-mi dau voie." "Dar te poți uita," spuse așa zisa negustoreasă. "Vezi mărul ăsta frumos? E ultimul care mi-a mai rămas. N-am reușit să-l vând. Uite cum facem. Hai să-l împărțim. Ție-ți las partea cea bună, cea roșie, iar eu o să mănânc partea verde." Când o văzu pe bătrână mușcând cu atâta poftă din jumătatea ei de măr, albă ca zăpada nu se putu abține. Luă cealaltă jumătate, cea otrăvită, și mușcă din ea. Nici nu înghiți bine prima îmbucătură, că și căzu moarte la pământ. Mulțumită, regina scoase un croncănit plin de cruzime și plecă. Când veni seara, cei 7 pitici se întorseseră acasă și o găsiră pe albă ca zăpada întinsă pe podea. Nu mai respira. Încercară tot ce se putea ca să o readucă la viață, însă în zadar. Piticii își dădură seama că era moartă de adevăratelea. O plânseră 3 zile întregi, apoi hotărâră să o îngroape. Dar era atât de proaspătă și de încântătoare, încât parcă încă era vie. "Nu putem să o îngropăm așa," ziseră ei. Astfel se hotărâră să-i facă un sicriu din sticlă transparentă. O așezară în el și îi scriseră numele pe capac, cu litere mari și aurite. Apoi duseră sicriul în vârful muntelui, unde o vegheau curândul. În fiecare zi, animalele pădurii veneau și o plângeau pe biata fată împreună cu ei. Într-o bună zi, un prinț care se plimba călare pe munte o văzu pe albă ca zăpada în sicriu. I se păru atât de frumoasă încât se îndrăgosti de ea fără scăpare. "Lăsați-mă să iau eu sicriul," le spuse el celor 7 pitici. "Vă dau orice îmi cereți." La început, piticii nu se învoiră. Apoi îi spuseră prințului întreaga poveste trăită de albă ca zăpada și fură atât de impresionați de durerea prințului, încât până la urmă se învoiră să-l lase să ia fata cu el. Așa că prințul le porunci servitorilor să care prețioasa povară. Aceștia luară sicriul pe umeri și porniră la drum. Deodată, unul dintre ei se împiedică. Albă ca zăpada fu zdruncinată, iar bucata de măr otrăvit îi sări din gât. Fata deschise ochii, înălță capacul de sticlă al sicriului și întrebă: "Unde mă aflu?" Prințul îi povesti ce se întâmplase și o rugă să se căsătorească cu el. Fermecată de tânăr și recunoscătoare că îi salvase viața, albă ca zăpada acceptase pe loc. Prințul o duse la castelul lui, unde se făcură pregătirile de nuntă. A fost invitată și regina cea rea. Înainte de a pleca la nuntă, ea își întrebă oglinda: "Oglindă, oglinjoară, cine-i cea mai frumoasă din țară?" Iar oglinda răspunse: "Măria ta, ești frumoasă cum nu s-a mai văzut, dar cea care va fi prințesă te-a întrecut." Înnebunită de furie și roasă de curiozitate, regina plecă la nuntă. Când sosi la castel și își recunoscu fiica vitregă, care era pe cale să devină mireasa prințului, rămase locului, îngrozită. Ca să o pedepsească, cei 7 pitici o obligară să danseze pe cărbuni încinși până când a murit. Cât despre albă ca zăpada, trăi fericită până la adânci bătrâneți cu prințul ei și împreună avură mulți copii. Sfârșit! Wow! Chiar mi-a plăcut foarte mult povestea asta, albă ca zăpada și cei 7 pitici. Care să fie următoarea poveste? Scrieți-mi în comentarii! Eu sunt O, iar noi ne revedem și data viitoare cu o altă poveste frumoasă.